Salutare, fraților! Bine v-am regăsit la un ultim episod, nu de Minecraft, pentru că unii dintre voi spuneți, bine, nu mi-a spus în comentarii, dar îmi dau cu seama că în gândul vostru v-a spus, băi, mai postează la Nicus YouTube, nu mai postează, s-a lăsat. Nu m-am lăsat, fraților, ce am avut puțină treabă cu școala, pentru că știți și voi că testele una alta și n-am mai avut timp de YouTube. Ei bine, astăzi ne jucăm pentru ultima dată pe Minecraft Ituci. Și spun asta cu durere în inimă pentru că a fost o serie foarte frumoasă de roleplay în care m-am jucat alături de Maya, alături de Daria. Tatăl strict nu a fost atât de activ pe serie, dar chiar îmi pare rău și haideți să ne mai uităm pentru ultima dată. Și și-a făcut și el aici o mini casă, banca. Cât de frumoase amintiri. Baza mafiei. Bro, cât de frumoase amintiri. Nu pot să cred așa ceva. Îmi vine să și plâng. E aici casa lui, nici nu și-a făcut nimic în casă. I-am pus tot eu chesturi. Mi-am făcut portalul de end acolo pentru că acolo vreau să-mi găsesc sfârșitul pe această serie și să mi se ducă toate itemele. Avem aici casa Dariei, care este o casă frumoasă. A fost casa mea la început de serie, dar nu mai este casa mea, căci eu mi-am construit acolo un castel și eu am fost regele. Dar Daria, știți că ea a fost mai mult exilată, nu a venit pe acasă. Cuța sau pe cine avea mai ea pe aici. Și cred că o să-i fac și un screen lui Cuțu. O să-i fac mai imediat niște screen-uri și după revenim. Ok, fraților, am revenit. Ok, fraților, am revenit pentru că am fost, m-a chemat mama și, na, când te cheamă mama, trebuie să duci. Patul! Bro, câte amintiri. Câte amintiri. Cuțu și Cuța i-am făcut și ei niște screen-uri și o să trimit Dariei. Îmi pare rău de această serie, dar se va sfârși definitiv. Casa pescarului. Aici pescuiam eu cu Maya când eram AFK și gen Maya vine aici lângă mine și prindeam amândoi pești. Foarte tare seria, dar din păcate s-a distrus complet. Beacon-ul ăsta îmi dă foarte mult lag. Cuțu și Cuța vor fi pierduți. O să mergem și la baza mafiei. Chiar îmi pare rău. Chiar îmi pare rău. Nu mai am ce spune de nimic. Uitați. Fântânița asta mică și frumoasă. Oh, i-am dat drumul. Am dat drumul. Ok, în fine. Lăsăm așa să se ducă apa acolo. Mi-am pierdut și câteva iteme, că am și murit și gen am rămas cu inimile așa. Căluții, bă, Iorgu și Morgu. Bă, câte amintiri. Și aici vreau să vă arăt comoara ascunsă de ani întregi și care am ținut-o secretă fix la asta albă, nu la asta albă, la lâna asta. Am făcut eu ceva și vreau să vă arăt. Aici mi-am ținut eu toate diamantele strânse. Îmi pare rău de aceste diamante, dar o să le las aici pe veci. O să las așa descoperit, pentru că oricum seria va fi oricum ștearsă definitiv. Doar o să mai am o mini salvare în care să mai joc, dar nu mai are rost. Te joci singur, nu mai are niciun rost, fraților. Scuzați-mă. Și un biome de cherry pe care nu prea l-am mai văzut. Foarte, foarte mulți copaci. Enchanting-ul, la primul enchant, când aveam armură de diamond prima oară. Își mai aduce aminte cineva? Căluții, purcei, casa Maiei. Bro, chiar îmi pare rău, îmi vine și să plâng, dar nu plâng, că sunt bărbat adevărat. Aici, gen, am scos magazinul. Magazinul nu mai există deloc. E dus. Și știți că aveam eu casa aia secretă.
Pușcăria, bro. Pușcăria. Itemele care le-au lăsat încă mai sunt. Book and quill-uri. Crafting-uri. Bă. Nu cred. Câte amintiri. Și știți că n-am mai postat cu seria asta de ceva timp. Și o să mă duc la baza mafiei. O să mă duc. Haideți să mergem la baza mafiei. Oiță gri. Bro. Uitați, nu mai e magazinul, l-am șters definitiv. Hai că l-am șters. Nu l-am șters. Uitați, au mai rămas carpeturi, au mai rămas gen din el ceva. Ok? Unde e baza mafiei? Nu mi se mai încarcă ceancurile. Ok, mi s-a blocat. Trebuie să-mi dau game mode. Nu pot! Ok. Am plecat pe o insulă departe. Unde râs? Ok. Deci la capăt aici pe baemul ăsta. Oh my god, era să mor. Și ce? Cred că... Oh my god, cred că aici e baza mafiei. Cred că aici e baza mafiei, nu știu exact. Ia, aici e? Deci dacă aici e măcar... Bro, să o văd pentru ultima dată. Că după gen nu o să mai văd niciodată. Ok, am murit, dar am murit doar de la... what? De m-am respawnat. No way! Eu nu mai am spawn point acasă și aici e primul spawn point. No way, frate. Atunci îmi dau game mode spectator. O să dau alone chat. După, sau nu știu, dar vreau să vedeți baza mafiei cu spectatorul, ok? O să pun o pauză și revenim de la baza mafiei. 3, 2, 1. Bun, fraților, am ajuns la baza mafiei. Dacă Daria se uită la videoclipul ăsta, îmi pare rău că nu ți-am arătat baza, dar ăsta era roleplay-ul. 206, ok, astea sunt coordonatele și avem aici direct baza mafiei, șmechere aici cu căței. O să fie dor de voi cățeluși, că vă dați seama, pe vremea aia nici nu era făcută mafia. Pe margarină, bro, uite-l pe margarină. Margarină cu pâine, îmi pare rău de tine, dar trebuie să plec definitiv. Avem aici enchanting-uri, punese mending-uri, foarte multe chestii. Și acum ghiciți ce o să fac, o să ajung la portal și o să-mi găsesc sfârșitul acolo. O să-mi arunc și toată armura, să nu mai existe nimic. Îmi pare rău că tatăl strict nu a făcut parte, dar cine a făcut parte mereu din asta a fost Maia și Daria. Vă mulțumesc pentru cei care v-ați uitat la această serie. Haideți să vedem acum. Ne dăm game mode S. Luăm toate itemele cu noi dacă e să murim și 100% o să murim când ne aruncăm în void. Avem aici pickaxe. Uleu, câtes. Scuzați-mă, am răgăit și puțin sau am gârâit. Bro, hai măcar să închidem ușa. Îmi pare rău pentru această serie, dar nu o să te mai văd niciodată, chiar dacă mi-a fost cea mai dragă serie. O să intrăm în void. Am intrat în void. Doamne, void. Mă gândesc mai la void. Da, vedeți că eu chiar am făcut aici acum, să nu credeți că asta și nu sunt de pe Fistpool pentru că avem hardcore. Hai să-mi arunc, bro, hai să-mi arunc
Astea vreau să le arunc. Acesta mi este sfârșitul pe Minecraft Uituci. Știu, nu vreau să se întâmple asta, dar cam asta s-a întâmplat. Am și murit, nici nu știu dacă mai am itemele, le mai am. Dar cam atât a fost cu această serie. Nu uitați să dați acolo un mare like și subscribe. Iar noi ne revedem pe data viitoare cu mai multe videoclipuri. Ciao, ciao!